Cei care iubesc singurătatea nu sunt oameni reci. Sunt oameni care au iubit sincer și au fost mințiți. Au fost acolo pentru toți și au fost uitați când au avut nevoie. Au oferit tot ce aveau mai bun și au primit în schimb tăcere, trădare și dezamăgiri. Așa au învățat că uneori liniștea e mai sinceră decât vorbele oamenilor falși, că un colț de singurătate poate fi mai sigur decât o cameră plină de fețe zâmbitoare, dar goale de suflet. Nu aleg să fie singuri pentru că nu iubesc oamenii. Aleg să fie singuri pentru că au înțeles cât de scumpă poate fi compania greșită. Așa că atunci când vezi pe cineva care stă departe, care tace, care pare rece, nu-l judecă. Poate că acolo, în tăcerea aceea, se ascunde un suflet care a dat prea mult și nu a primit nimic înapoi. Poate că acolo, în singurătatea aceea, s-a născut o forță pe care nimeni n-a văzut-o, dar care îl ține în picioare zi de zi. Respectă-i distanța, pentru că acolo s-au vindecat rănile pe care nu le-a spus nimănui. Mulțumesc că ai ales să urmărești puterea cuvintelor. Dacă acest mesaj a rezonat cu tine, dă-l mai departe. Cineva undeva are nevoie să știe că nu e singur și că a fi singur nu înseamnă a fi slab, ci vindecat prin propriul curaj.